Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide. În acest clip vreau să vă arăt cum puteți să activați sau să dezactivați ecranul mereu activ, Always On Display-ul, pe ceasurile Samsung Galaxy Watch 8. Aici am un Galaxy Watch 8, varianta simplă, dar este la fel și pentru Classic și Ultra. În acest moment este activat Always On Display-ul. Ce este acesta? Păi este acest ceas care îmi apare tot timpul pe cadran și dacă apăs încă o dată, după cum vedeți, acum mi apare ceasul versiune completă. Aici am destul de puține detalii, dar sunt unele ceasuri în care apar mult mai multe detalii. Varianta de Always On Display sau ecran mereu activ este o variantă simplificată. Bun, de ce să dezactivăm această opțiune? Pentru că ea ne poate consuma din bateria ceasului. Pentru a o dezactiva este destul de simplu. Mergem la centrul de control de sus, iar aici am iconița pentru ecran mereu activ sau Always On Display. Apăs o dată pe el și acum ea este dezactivată și după câteva secunde cadranul ceasului va deveni negru și nu va mai afișa nimic. Trebuie să mai așteptăm puțin. Și dacă dorim să... acum a dispărut. Dacă dorim să vedem cât este ceasul, pur și simplu rotim încheietura sau apăsăm o dată pe cadranul ceasului și acum vedem cât este ora. Bun, de asemenea o putem dezactiva și din setări. Dacă mergem în jos până la afișaj, mai mergem o dată, aici avem Always On Display și în acest moment ea este dezactivată. Putem să o activăm și de asemenea, dacă este dezactivată, activarea ecranului, după cum v-am spus, se face prin ridicarea încheieturii sau atingerea ecranului. Bun. Eu o voi activa înapoi pentru că îmi este utilă această opțiune. Lăsați-mi în comentarii cum preferați, cu Always On Display activat sau dezactivat și de asemenea ce părere aveți despre această funcție și sper ca clipul să vă fie de folos și ne vedem la următorul. Să aveți o zi faină!